Da, mă, poate să fie de la server. Depinde de super. Deja îmi spune... Du-te în pizda, mă! Uite, mă, ăla e la fotbal. Mamă, al dracu, era pe fază. Mărlanu, Cârlanu. Bă, vezi că e unul la tunel, Jean spune că are mișcă mare. Da, mă, Roli, ce e? Ce cauți, mă, eu? Ce dracu faci, mă? Da, știu, am văzut, dar nu... trebuie să știu. Că nu le-am făcut. Nu, e dă-le dracu, că oricum. Bine, l-am Bă, te-ai băgat în fața mea, Cătăline! Bine, el te omoră, băgat în fața mea, mă. Te dă serverul. S-a băgat ăsta Cătălin în fața mea, dar nu era omoră. Nu mai puteam să trag. Bă, du-te, bă, cum să dai, mă, duelul ăsta aici, pe partea asta? Bă, cred că e de la Steam-ul ăsta, că nu cred ăsta, bă, că mi-aș pula în gura lor. Seama spune când vă deschizi celula, toată lumea în cușca mare. Nu vă, Zan spune în cușca mare, ok? Hai, Zan spune toată în cușca mare. La ce te uiți, mă, acolo? La meci? Zan spune în cușca mare, bă. Hai, 3 secunde. 3, 2, 1, 0. La Rafael, bă. Hai, mă, 3 secunde, Rafael, te bă. Zan spune ultimul da, mă. Zan spune primul dat moare. Zan spune ultimul care moare. Zan spune ultimul care moare. Zan spune primul care moare. Zan spune ultimul. Zan mă spune. Jean, mă, Jean. Zan Jean spune că are mișcă moare. Jean spune că are mișcă moare. Băi, dacă te gândești că am luat kit-ul ăsta de tastatură, căști și mouse la, cred că 100 de lei, nu mai știu. Da, kit de la Panorama. Și ce crezi, nici măcar nu e pe USB, e pe ăla, cum îi zice, pe AUX de ăla, cum dracu zice. Nu, mă, e cu mufă de-aia, AUX. Da. Fără țintă, băi. Uite, dă cu țintă, băi. Du-te în pizda, mă! Bă, dă-l dracu. Hai să dăm un day. Că n-am dat day deloc. Astăzi vom da un... zombie. Păi de-asta și-am uitat? Da, o să bagă la înapoi. Bă, Zico! Bă, te rog eu, pune, scoate zanul ăsta că nu-mi place, pune Simon, băi, pune Simon. Da, mă, pentru tine o să pun mare lucru. Asta îmi fac pula că nu înțeleg cu zanul ăsta, că nu sunt învățat în pula. Te bă, cam bă, da. Bă, prostule, trebuie să apeși pe buton. Roli, bună
ziua, dragii mei, suntem la Stilul TV, astăzi o să ne uităm la Bucuți, astăzi o să ducem lava. Da, mă. Putem pizda, putem. Bă, dați-ne un flash la serverul ăsta. Du-te în pizda, mă. Ce nu merge să faci bă, bă? Am putea să bag buhapul, băi. Îi bagă-l-o, da, bă. Minutes remaining. Oh, mă. Pune-l, da? Bă, își pui la băta copilul, ok? Își pui la băta, să bag, băta bă. mă-și pun la tine. Păi mă, să-mi sus pula, să-mi sus pula frumos. Tu știi ce înseamnă asta, bă, frumos, mă, cât-i morții, mă, ce înseamnă? Ma, ce Înseamnă ea urât. pula. Ce urât. Asta Ce vorbește înseamnă- așa urât? Păi bă, fă-mă, mă, înseamnă cât-i morții tăi. Înseamnă. Nu chiar. Ba da. Na, ai greșit, n-ai nimerit-o. Dar ce înseamnă, mă, pinda, Dar trebuie să pinda, pe unde trebuie să mergi? Mamă, dar nu te de nimeni, mă, pe acolo. Să-ți dea vreo palmă. ba da. Dacă Hai că apăsăm mă, bă. pe... Hai că mă, cum am. Păi și de ce nu-ți dă? Păi nu, nu-mi dă. Breaking Eu sunt yoga, târzie, bă. changing... Nu dau, mă, voce la tot. Bă, i-am spus de ce nu mă vine să atacă, mă, se curvă. Ah, scuze-mă. Bă, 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 că e aici, mă. Nu, nu da, bă, nu da. Bă, dacă dai, bă, te curvă. Faceți box, bă. Ale, bă, arme, bă, Dacă eu nesufțitule. Da, mă, le dau arme. Da, m-am văzut. Nu e, mă, dă număr. Nu cred. Bă, hai să mergem la munți acolo, mă, haideți, mă. Dar mi-aș pula în prieteni. A, doar tu mai ești? Vreau să mă bag cu Marco. Am venit. Hai mă, sare cu burta. Sare stomacul. Hai, ale capul. Bă, mi-a dat două. Mi-a dat spadrea. De Marco. Ei. Ce dracu, mă, nu-l nimeresc? Bă, ăsta. Domnul Toas. Aveți grijă că vă dau la băiță ca la buci. Vă dau. Vă enervez. Bun. Zan îi spune în cușca mare. Bun, Zan spune în cușca mare trebuie să frunză. 3 2 1
S-a inspirat timpul. Bun. Ah, V-am spune cine mai dă cu ne fleci în mai bare. ajută și Nu mai Ba mă, și tu ajută-mă. Tăta, mă, mersi. Opa, v-am spune în pușca mare, 3 secunde. 3, 2, 1. V-am spune primul dat cu mare. Bun. Ce ai avut, mă, cu el? Am zis că dorința mea v-am să spune îl primul mătrășesc dat pe cu mare. Mega S-a Satan. făcut Ce ai da. zis? Păi, dar nu se înțelege, mă, Nimic. că mai vorbește unul cu tine, pe fundal. Dă-și ăla cu noi, ce Da. face? Las că m-au auzit. Nu te V-am spune auzim, de dracu, rând. auzim pe la mai V-am tare. spune de digger, de că nu te omor. Ne 3, ajută și astfel. 2, Dacă ne ajută și astfel. 1, 0. Dai capul. N-ai Să-i dai cap. apă odată. Hai, mă, dă-i de el. Jean spune toți cu glow blue. Jean spune de unde e. Fai, că-mi bag în el de găi. De ce, mă? Nu, că e cel mai prost. Te ridic? Cel mai prost de ăsta, bă. Râciucă, nu fac! Nu mai dai, fac, râciucă, râciucă, nu fac! Noi avem Ce, fluxul limitate și la prima râciucă? nu cred. Te duci pe pulă. Bă, frate, dar să aude televizorul ăla, e dat la maxim. Bă, dacă am televizor de 25 de milioane, bă, ești prost. Băi, Să nu s-audă. mamă, ce sumă astronomică. Dacă am televizor 24 de milioane, bă, De euro. da. De Băi, pule, dracu, de pule, de pule, de pule, de pule. Vai să fac pula ce aici. Du-te în pizda, mătii. Du-te în pizda, mătii. Te duci în Bravo. pizda, Du-te mă. în pizda, mătii. Bă, dă-o, bă, dă-o, bă, să te bă. Ăla fuge, bă. Fraierul ăla de Cătălin. S-a ascunde. Jean spune, toată lumea la grafic cu glow red. Hai, 3 secunde. 3. Și cu dac. Jean spune și cu dac. Hai. Jean spune, aveți 5 minute. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Scuzați-mă, bă. Da, bă, nu, da, bă, resimțitule, lasă și mie, frate. Când ai glow red. Uite ce mișcă, sau pe ce mișcă mare. Ai mișcat, te-ai dus. Zan spune de rârâ, în râ, pardon. Mai e Hai, 3 unul, bă. secunde. A, mai e. Bă, da, prost ești, bă. Unde dracu te uiți? Jean spune toți în cușca mare. Jean spune toți în cușca mare. 5 secunde. 5, 4, 3... Jean spune... Jean spune... Care mișcă moare. Mai e ăsta, dar ăsta e... Bun. Bă, îți dau GTA 5 pe Steam, bă, îți dau GTA 5 pe Steam. Vrei? Da, dă, ia dă, ia, că e bogat. Bă, l-am deja, bă, l-am deja și n-am, pula mea. Bă, Zan spune... Zan spune tot lumea la... Aici la... Bă, de ce ai dat-o pe băga mea și pula în tine, sigur? Zan spune ce mișcă mare! Zan spune ce mișcă mare!
Ianiaș. Deci e complet Zan pentru spune că pușca mare, hai, nu are 3 secunde, combinație cu 3, Mother Sniper. 2, În mod normal, decât se 1, spărgeau la tac, una, podeaua sau, mă rog, se duceau la range-ul sunteți cel mai prost, bă. Zan spune cine e pușca mare. Scuze, bă, dar gata, am dat minutele. Zan spune primul dacă moare. Spune primul dacă moare. Zan spune ultimul... Nu, anulez comanda, Zan spune anulez comanda. Hai acolo în colț, unul în colț, hai 3 secunde. 3, 2, Trebuie să pierzi ei mai mare. 1, uite în colț, bă, acolo, așa. Dă-le bă un AVP, bă, dă-le un AVP. Da, mă, să ne omoare ăștia, te-ai gândit mult. Da, ești prost. Dă-le bă. Trebuia să ții speed, bă. A, da, te rog. Bă, dar stai mă că mă încurcă căști de la asta, bă, mă. Te-am uit. Du-te în pizda, mătii. Du-te în pizda, mătii. Ce mă bate ăsta, bă. Du-te în pizda, mătii. 10 minutes remaining. Du-te în pizda, mătii. Dăm unde e. Du-te în pizda, mătii. Du-te în pizda, mătii. Vedeți că ăsta e la... Mă agresează, băga mea și pula, nu dai info, că te put în cur, bă. Greule. Păi Băi, să aici te dăm la info. curent, băiatul meu aici. La curent, vedeți pe stânga, pe stânga, pe stânga. Băga mea și pula, bă, să fac. Mă duc pula, puteți bol. Dă-i-o, dă-i-o, dă-i-o. Cât de bun! Cât de bun! M-a omorât ăla, bă. Ce are mă ăsta? Ce are mă jetonul? Ce ai mă? Ce ai pățit mă cu aia? Ce ai? Cine te-a supărat? Ce are mă ăsta? Bă, da, eu te fut în serverul nostru, dar tu pula. Păi dar l-am întrebat mă, dar nu răspunde cu aia. Am întrebat cu Discord, dar nu faceți mă box. Păi dar nu-i tot ce apare. Păi nu trage. Nu merge. Unde-i mă asta? Ah. A, mă, Facem o- bate pula, mă.
V-am spune... Bun. V-am spune... Aici la graficul... V-am spune toată lumea la graficul Glow Purple. Hai, v-am spune aici cu Glow Purple. Cine nu vine aici cu Glow Purple are cap. V-am spune mai vă dau 3 secunde. 3, 2, 0. Bă, dați un pic, bă, că de nu... Bă, să-mi bag, să-mi mișcă mare. De ce n-ai Glow Purple? Păi n-are Glow Purple, mâncați-mi spula ta. Bun. Zan spune înapoi acolo, hai. Zan spune înapoi acolo la voi, cu celulă. Bun. Zan spune ce nu merge la voi în celulă moare. Bun. Zan spune între voi doi, ultimul... Zan spune între voi, Damian. Dai mă cap, coaie! Păi stai mă că trage și altul, mai trage. Spune ce mișcă mare, mă. Zan spune între voi doi, ultimul grade mare. Zan spune ce... Băi, trebuia să dați feie, mă. Jos. Deja spune box. Fără arme. Fără arme că vă tac. 5 minutes remaining. Aha, iartă-mă că ziceam că vrei să mă omori. Da, ved pe mine, bă. Bat pasico. Ce nu te bați, bă, ăsta, bă? Stai, bă, Râzian, bă. Zaspă o să dăm unde, bă. Bă, stai să vedem ce dai, bă. Z fac dai. Dăm ăsta, Z fac dai. Mai mă, dead fuck? E Jack, bă, Jack. Ce jet de aici? Bă, băi, ați intrat tot aici, mă, v-ați blocat aici. Ce proști. Vezi că-s blocați ăștia, bă. M-am uitat. Mă prins, mă. Ce faci, mă, bla, bla. Intră-mă peste ei. Dă-l. Vă ascultați unde ăsta, mă, băgat la uite, sora. 3 minutes remaining. A, mă, te rog pe tine. Da, mă, dă-mi Jeanul. Dar cum îți dau, mă, cum îți dau? Un Jean. Tot așa cu slash în chat. Jean spune mai dăm un hânăță așa de final. Aaa, să-mi facă numai sport de el. Du-te tu, pizda, mă, tu. Du-te în pizda, mă. Du-te în pizda, mă. Mă, fi pula. Bă, ce-aveți pula, voi? Băi, tragi dracu din gură. Cași-te, pute în cur. Să-i piși în freze. Bă! Aoleu, și-am început, băi! Bă, Gameș, cu ce dau mă forțe la terminație ăștia, Așa, bă, da. Gameș, pula lor. Sărați. Bă, gura! Nori, îți fut în cur dacă mă enervezi în pizda ta. Stai cu minte în pizda ta, Roli.
Stai mă cu minte în pizda ta. Mă pune asta pe YouTube. Să ajungem pe video chat. Las pe Marco, că ajunge el popular, nu popular. Bă, cum îl întrebați? Că bă, dar poate nu te aude nimeni, nu-ți dă nimeni o palmă. Uite-l pe ăsta, fuge, băi, ajută-mă, băi. Ce Marco. faci, băi? Pleacă de aici. Ajută-mă, mă, cu ăsta. De n-ar fi în stare să-l pută și pune un cur. Bă, Marco, dar mai că Bă, unde ce e? faci, mă, unde te duci? De n-ar fi în stare să-l pută și pune un cur. Ce faci? Eu te-o pasă cealaltă. Bă, De n-ar fi în stare să-l pută și pune un cur. bă, unde e ăsta? Unde e Nu cumatul? mă băgă seamă, proști. Bă, închid eu, mă. Alo, poți Bă, să-mi să pun, secure, alo, ce faci, poți să-mi maci? pun poate o păpulă când te fut. Aoleu, e retard. Nu, că e retard. Dacă bă, fugi, bă, fugi! Bă, nu! Bă, nu-l omoră, Sico. Sici. Bă, Lasă-mă Marco, dar pace. unde e mă mai că până înjuri atâta? Hai, mă ajut odată. Bă, dar ratat e Fatality. Bă. Vino la Reis. Cu veni. Nici nu știi ce ăla. Repede, bă, că fug ăștia. Vrei să spui română, bă, că nu știi ce ăla. Digi. Digi. Bravo, prostule. Mamă, Roli, ce-i cum? Mamă, că... Bă, ce faceți? Hai pe ăsta. Uite la ăștia. Ăsta care vorbește mult. Da, doar regii sunt în viață, mă. Ia să vedem aici. Hai pe Toast, unde e Toast? Da, e cu... Marco, dacă vii după mine îți dau bani. Pe partea cealaltă. Ha. Nu știu, cred că da. Ia vorbește un pic. Care ești, mă? Da, aveți. Aveți, Da, aveți. te auzi. Bă, ăsta știi unde e ascuns? La arme. Mamă, ce-mi bagi joc de voi aici. Ia uite mai face de tine, Roli. Bă, fici pe mine. Nu mai înjurați, mă, copilul. Opa. Opa. Pufnitați pula în gât! Pufnitați! Cine da moarte, mă? Hai, mă, luptați-vă. Bravo. Bă, Sico, mă auzi? Da. Mi-l aud? Du-te. Da, la kit.